să ne înflamă. Car parking-ul, ce frică unde sunt eu. Sunt la o cameră bântuită. Da, sunt și eu sărac, sunt bogat, pe de ce am telefon și de ce am bani, că mi-am băgat bani și am noi mașini. O nouă mașină. Mi-am băgat 4 milioane. E bun? 4 milioane, măi. Și dacă știți unde stau, pe muncii 27, bă, să moară mama și tata. Nu să moară tata, doar mama. Da, o iubești pe ea. Și așa. Copii. Bă, cum facem ușul, mă? Să moară, mă, tacă, ho. Vezi? Ce să termin? Păi, ăsta să o șterg pe masă, să-i dau la buci frumos. Nu o să termin. Închis, da, mă, copșin. Împusit. Precușor. Câți ani aveți să vezi? Să spuneți în comentarii. Și da, că nu mă credeți că mă cheamă Boian Ionuț Valentin pe mine. La ăla, la de-alea. Spun eu. Da, de-alea, așa. Scripa pe mine în gură. Scripa pe mine în gură. Da, mă, e bun. Tot e bun. Bă, fii atent. Scrieți așa, Boian. Dar dacă nu ziceți direct aici. Boian Ionuț Valentin. Boian Ionuț Valentin. Boian! Morți, mă. Valentin, vezi că știu și ăsta. Vedeți un abonat. Și ăsta sunt eu. Dacă nu mă credeți, trebuie să vă arăt fața mea. Uitați fața mea. Da, mă, asta e fața mea. Da. Aha. Da. Uite, vezi că se mânca în poza asta. Uitați-vă atent, vers. Sunt cam poza asta, dar mă, că pe aici și-a întors. Hai să ne uităm un pic pe aici. Da. V-ați lovit? A lovit? Da, mă, s-a lovit.